Salutare lumea, numele meu este Cătălin, bine am găsit la un nou episod de Dragon City. Mă preferă de acum înainte. Dar și mă voi mai face și cu Kendawa. Da, dacă ok. Ok, deci zice zice să-i dau. Hai să-i dau. Ok, deci două legale acum. Ok, ce? Ca lupta? Nu știu ce are. Trebuie să ne uităm un pic la shop să vedem ce dragon mai sunt. Îmi place, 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 îmi place foarte mult asta. Asta e preferat meu. Dacă putea să-l am. Place, îmi place, place, îmi place, place, îmi place. Uitați-vă ce boi, uitați-vă, aoleu. Cum face? Ia. Face, hai să mai vedem încă o dată cum face, că e amuzant. Nu știu de ce face așa, chiar nu știu. Hai mă, fă, așa. Ia. Nu-mi place, îmi place. Nu-mi place, îmi place, îmi place, îmi place, îmi place. Îmi place, îmi place, îmi place, îmi place, îmi place, îmi plac toți de fapt. Chiar toți. Deci da. Cam atât a fost pentru azi. Următorul episod, la revedere!